Hei, salutare și bine m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom face o brățară din sârmă. Avem nevoie de sârmă dintre aceasta, o mărgea dintre aceasta, una dintre aceasta și, bineînțeles, una dintre aceasta. Haideți să începem. Înainte de a începe să faceți brățara, asigurați-vă că vă vine bine pe mână, îndoind-o după mâna dumneavoastră, așa încât să nu vă fie prea mică sau prea mare. După care puneți 4 mărgele din acestea, micuțe, vișinii, cu puncte pe ele. Pasul următor o să vi-l spun imediat după ce punem aceste 4 mărgele. Acum, dacă ați pus toate acele 4 mărgele și ați ajuns la partea în care trebuie să puneți mărgeaua aceea mare, trebuie să știți un lucru foarte important, și anume că e posibil să intre destul de greu. Bine, poate voi o să folosiți alt model de mărgele și atunci nu o să vă intre atât de greu. Dar dacă folosiți același model ca și mine, e bine de știut că intră destul de greu, dar dacă vă străduiți destul, o să vă intre într-un final. După care puneți 4 mărgele din acestea micuțe, iar după aceea puneți una, cum am pus și eu acum, mai mare decât cele micuțe și, bineînțeles, acum o punem pe cea mare, ca să avem și un mijloc, bineînțeles. După care iar puneți încă o mărgea din aceasta roșie, bineînțeles, și de precizat că mărgele din acelea mari trebuie să folosiți doar 3, ca să vă iasă brățara exact ca și a mea. Și tot așa până ce terminați brățara. E un model destul de complicat de brățară, deoarece sunt 3 tipuri de mărgele și trebuie să știți cum să le puneți, astfel încât să vă iasă modelul la fel ca și la mine. Dacă nu puneți mărgelele în ordinea corectă, nu o să vă iasă brățara exact ca și a mea. În cazul în care vreți să vă iasă brățara ca și a mea, cum am spus și mai înainte, e obligatoriu să respectați tot ce v-am spus eu în acest videoclip, că altfel nu vă iese. Dar în cazul în care aveți alt model de mărgele și vreți să o personalizați așa după cum vreți voi și nu vreți să o faceți la fel ca a mea, nu e nevoie să respectați tot ce v-am spus în acest videoclip. Pur și simplu puteți să o faceți cum vreți voi, dar să țineți cont de unele aspecte care chiar contează. Nu de toate, nu legate de model, ci legate de brățară în sine, pentru că acele chestii sunt chiar importante. Cum ar fi, de exemplu, că poate unele mărgele chiar pot să intre greu, având în vedere că efectiv înșirați pe o sârmă, efectiv, și sârma nu e atât de dreaptă oricât ai îndrepta-o. Dar, mă rog, în fine, by the way, imediat am terminat și noi brățara. După cum vedeți, la fiecare capăt am făcut câte un cârlig, unul ca să fie pe post de închisătoare, iar celălalt să-l răsucesc și să prind închizătoarea de el. Și brățara noastră așa arată. Sper că se vede bine în cadru. Uitați ce drăguță este, Doamne, deci este atât de drăguță, wow, chiar îmi place foarte mult. Uitați cât de superbă este, efectiv. Așadar, acestea fiind spuse, dacă v-a plăcut, v-aș ruga să nu uitați să dați un mare like, un share și, bineînțeles, un subscribe. Eu am fost Denisa DIY, voi ați fost pe canalul meu de YouTube, iar noi ne revedem în videoclipul următor. Pentru mai multe tutoriale, rămâneți aici. Pe curând, pa, pa!